Salut, prieteni! Astăzi vreau să vă arăt cum fac eu fătătoare, cum procedez cu femelele când trebuie să fete. Cam asta este fătătoarea, o bucată de OSB destul de mare, cu un pătrat jos, un pătrat de cam 3x3, e prins pătratul jos de podea. Apoi bucata de OSB, un 4 hoșuruburi, de acum depinde cât e de mare. Cușca e destul de mare. Pun talaj, pun paie și aștept să fete. Am o femelă care se pregătește, își face cuibul. Acum i-am curățat și a început să se pregătească, să-și facă cuibul. Acum curăț la ei și revin imediat după ce pun talajul și paiele. Acesta este talajul, o strat cam de 1 cm 2 ajunge până în capăt pentru a absorbi urina, să nu curgă, nu prea curge la mine, să nu curgă pe celălalt de sub. Revin imediat cu paiele. Am revenit și cu paiele. Un strat destul de gros de paie, nu foarte mult, că dacă mai are de gând să le mai întorc o dată, mai trebuie să mai fac o dată curat. Trebuie să fete peste 4 zile. Așteptăm să fete. Aici este locul de fătare. Vă mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul clip. Salut!